Din fotoliul de parlamentar, George Simion a renunțat la orice formă de respect pentru instituția în care a fost ales. S-a dus la tribună și l-a apucat brutal pe Virgil Popescu de ceafă. Cu cealaltă mână îl strânge de braț ca să-i blocheze orice mișcare și îi urlă furios în față. Degeaba îi cere președintele de ședință să oprească atacul. George Simion continuă netulburat. Explozia violentă a avut loc după o replică a ministrului energiei. Domnule președinte, pot să spun domnului Simion să se ducă la domnul Putin să ieftinească gazul? Că văd că pe domnul Simion sunt prea multe lucruri. Domnule Simion, am rugăminte la... Domnule Simion, luați mâna! Luați mâna de pe domnul... Rog chestii să-l îndepărteze pe domnul Simion. Convins că l-a pus pe Virgil Popescu la locul lui, George Simion se retrage, doar ca să redevină agresiv. La Rusia cu dumneavoastră! Domnule ministru, opriți-vă puțin. Am rugăminte la liderii de grup să vină până la mine. Domnule Simion, luați mâna de pe domnul ministru. Ești un prost. Scandalizat de faptul că un ministru este agresat în plenul Parlamentului, președintele de ședință a oprit dezbaterile moțiunii simple împotriva lui Virgil